Salutare tuturor! Un nou partener Road Drag Racing. Astăzi ne mutăm la Oradea, în sediul celor de la Power Fanatic Garage. Aici Domi activează pe piața de tuning din România încă din 2006, unde pregătește în principiu mașini de curse, dar oferă și servicii de resoftare de tip multimarcă, Stage 1 și 2 pentru mașini de stradă. Domi folosește un dyno road de tip Insoric pentru a măsura puterile mașinilor stock și softate. Mașini reprezentative în cadrul Power Fanatic Garage avem ursul lui Domi, Terminator, cu un motor S38 Turbo, cu o putere de peste 1000 de cai putere, cuplat la o cutie de viteze TH400 și o punte fixă de drag cu un diferențial de 9 inch. Best time-ul pe cutie manuală a fost de 8,8 secunde, iar în noul setup, care încă nu este finalizat, 8,7 secunde. Cu această ocazie, Domi vrea să mulțumească tuturor sponsorilor, în special sponsorului principal Car Cover. Un alt proiect la fel de interesant este un BMW E36 328 Turbo cu o putere de 750 de cai putere și un best time de 9,7 secunde. Dacă vreți să beneficiați de serviciile lui Domi, aveți mai jos datele de contact.